Salutare tuturor! Bine v-am găsit, dragilor, la un nou videoclip. Astăzi o să vorbesc în mod special despre orice îngrășământ natural pe care noi îl putem obține în propria bucătărie, în fiecare zi chiar, pentru că în fiecare zi, în fiecare zi gătim. Zațul de cafea ne rămâne în fiecare zi, este bogat în azot, în potasiu și foarte multe alte elemente importante pentru creșterea plantelor, foarte bun de adăugat în sol, nu exagerat, nu trebuie să exagerăm, dar este un ingredient prețios care nu trebuie aruncat. Dacă nu îl folosim ca îngrășământ la fața locului, îl putem adăuga în compost. De asemenea, resturile de pâine sunt foarte bune și ele bine, noi dăm la animale, dar câteodată mai adăugăm și ca îngrășământ în amestec, pentru că este o modalitate rapidă de a obține bacteriile importante pentru creșterea plantelor, pentru a activa nutrienții, a facilita absorția nutrienților din sol, prin activitatea drojdiilor care sunt conținute în pâine. Dacă o lăsăm un pic la fermentat, o zi, două, putem să obținem, iată, un îngrășământ natural. Chiar 7 zile se poate lăsa, după care, evident, diluată soluția respectivă, exact așa cum procedăm cu drojdia de bere. Adică, dacă nu avem drojdie de bere, putem folosi coși, resturi de pâine și obținem practic același rezultat. De asemenea, coși de citrice, astea sunt bune pentru a îndepărta insectele dăunătoare, chiar dacă, evident, sunt stropite, să fim serioși, toate citricile sunt stropite, dar mă gândesc că totuși nu e o cantitate atât de mare încât să ne dăuneze dacă adăugăm în îngrășământ. Eu așa procedez, dragilor, dacă nu arunc în compost și nu am fertilizat în ultimile 5-6 zile, eu fertilizez mai des, ce-i drept, recunosc, nu o dată la 2 săptămâni. Pun aici absolut tot și am câteva plante aproape de casă, de fapt în fața casei, și mi-e foarte ușor să le fertilizez, ies afară, le fertilizez și da. Spre exemplu, astăzi o să fac mai multe feluri de mâncare, tot ce îmi rămâne, cojile de cartofi, care sunt bogate în potasiu, în mod special, foarte prețioase, apa în care eu fierb cartofii sau în care spăl cartofii, de asemenea, o pun într-un recipient, o găleată, un castron, depinde de cantitățile pe care le pregătesc în ziua respectivă și fertilizez plantele cu ele. Cojile de ceapă, resturile de ceapă care rămân, foarte bune pentru că ele sunt bogate în absolut toate substanțele nutritive, toate vitaminele și mineralele, mai puțin azot. Nu avem azotul în ele, în rest le avem pe toate și sunt foarte, foarte prețioase. Deci eu când curăț ceapa, toate cojile care rămân, o bag să-mi pregătesc îngrășământul natural. Pe lângă faptul că este bogat în vitamine, minerale, foarte mulți nutrienți, au și proprietăți insecticide, fungicide și bactericide. Resturile de cartofi, la fel, tot, absolut tot, pun aici, la macerat, nu neapărat o zi, nu țin ca regulă să țin o zi, să fermenteze, spre exemplu, gătesc dimineața și fertilizez seara, sau dacă nu, las pe a doua zi. Nu las mai multe zile pentru că prinde un miros neplăcut și chiar nu le țin aici în casă sau pe hol. Prefer să fac un macerat maxim de o zi, când vine vorba de resturile care îmi rămân în bucătărie. De exemplu, astăzi o să fac o ciorbă de carne și toată apa pe care o folosesc, nu o arunc la chiuvetă, nu o arunc. Este și ăsta un îngrășământ bun pentru plante, pentru că conține foarte multe substanțe nutritive pentru creșterea plantelor.
Așadar, dragilor, vedeți, eu așa procedez, vă împărtășesc și vouă absolut tot, ceea ce fac, cum fertilizez, cum tratez. Acestea fiind spuse, mulțumesc pentru atenție, toate cele bune vă doresc, mult spor, sănătate, la revedere!